Hei, bun venit la un nou vlog! Azi o să fac un vlog cu provocări. Înainte să începem vlogul, apăsați butonul de like să strângem 30 de like-uri. După cum puteți vedea, am aici o listă cu provocări și eu le citesc. Prima provocare e de la Mădălin Ionuț. Te provoc să intri în Dunăre până la genunchi. Hai să-i dăm drumul la treabă. Mamă, da. Până la genunchi, bă. Încerc acum, da. Hai că... Pune-te, bă, în cur. Dacă vin să te filmezi mai de aproape. Hai că mai e puțin. Mai e foarte puțin. Pune-te, bă, un pic în cur. Ca să nu te duci mai încolo. Mai un pic de tot, un pic de tot mai. Trebuie să dau și zoom să se vadă ca lumea. Gata. Gata. Bun. Provocare îndeplinită. Aude cum vine balena pe o scară. Ia uite. Ce? Ia uite ce. Revin cu a doua provocare. Am revenit și cu a doua provocare. A doua provocare e de la Mirel Covrig și anume trebuie să alerg tot cartierul meu. Hai să-i dăm drumul. Am revenit și cu a treia provocare. A treia provocare de la Albert DSG și anume să mă duc într-un magazin să cer un prezervativ. După cum puteți vedea, am ajuns în față la magazin și hai să facem provocarea. Aveți să-mi dai și mie o cutie de prezervative. Da. La 1,50 sau la 6 lei? La 1,50. Ia. Mulțumesc. Mulțumesc. Săruna. După cum puteți vedea, am ieșit și din magazin, am deplinit misiunea. A patra provocare este de la Albert Gabriel Burdută și anume să intru într-un taxiu să ies pe cealaltă ușă. Hai da, pa.
Și a cincea provocare este de la Damari să beau cola cu ketchup, maioneză, zahăr, sare și lapte. Hai să-i dăm drumul la treabă. Avem aici un pahar. Pun și cola. Maioneză. Ketchup. Puțină sare să-i dea gust. Păi Zahăr. Și lapte. Ciocolată caldă. Hai să-i dăm gust. Bun, îmi place. Îți place? Da. Mai ia o gură dacă îți place. Nu mai îmi place. Și a șasea provocare e de la Loredana Popescu și anume să mănânc Nutella cu murături. Hai să-i dăm drumul. Am aici un castravete murat. Nutella. Punem frumos așa. Și mi-a făcut gura pungă. Mai pune și Nutella. Hmm? Da. Bagă castravetele în Nutella acolo. Aoleu. Și a șaptea provocare este de la Oscar, adică să mănânc roșie cu muștar și cu zahăr. Hai să-i dăm drumul la treabă. O roșie, muștar, așa, și zahăr. Și hai să gustăm. Să știi că e ok, dar nu e bun. Da. Și a opta provocare este de la Lorin Cosmin și anume să beau un ou cu ketchup și cu maioneză. Hai să-i dăm drumul la treabă. Am aici un parahar și un ou. Ketchup. Maioneză. Mestec frumos. Și să-i dăm gât. Hai, repede. Da. Și asta a fost a opta provocare. Și a noua provocare este de la Fish, adică să cer un leu pe stradă. Hai să-i dăm drumul la treabă. Și acum mă duc să cer un leu. Mă scuzați, dar vreau să-mi dai și mie un leu. Mulțumesc. Am făcut provocarea cu succes. Și a 10 și ultima provocare este de la Ianie Sfână, și adică să beau apă din Dunăre. Hai să-i dăm drumul la treabă. Și am ajuns și la Dunăre, hai să facem provocarea.
Și cam atât a fost vlogul de azi. Sper că v-a plăcut. Ne revedem și data viitoare cu noi provocări.